și vin sferturile Cupei României, un meci foarte important împotriva echipei Academica Clinceni. Bine v-am găsit la un nou episod din seria asta de FA21, Cariera cu Academia Hagi sau Farul Constanța sau Viitorul, că na, dacă așa se numește teoretic echipa, așa spune. Dar noi suntem academică, noi suntem cu jucători tineri, forță! Văd că sunt obosiți rău jucătorii, mamă, dar încă avem foarte mulți jucători veri acum. Înainte aveam foarte puțini, acum avem foarte mulți. Trebuie să-i dăm la o parte pe Eli ăsta, Tsumu, Pedroso, Santos, Grădinaru. Ăștia nu mai au ce căuta la noi. Din păcate, episodul trecut nu prea am primit oferte pentru jucători și nu prea am reușit să facem cine știe ce transferuri. Am luat 3 atacanți, decât pe Dumitru, știu cum îl cheamă, în restul nu pot să le pronunț numele că sunt handicapat. Asta este. Ia uite, Pedroso, ignored by Hagi. Păvere, eu fac carieră cu Academie, cum să nu fii ignorat, acum pe bune? De la începutul care am zis acolo, bă, să pleci, ți-am dat și moralul la pământ. Dar tu nu, mă, că tu vrei să rămâi, tu vrei să ne iei banii. El vrea să ne iei banii veri, deci când ajung în vară, dacă nu pleacă ăștia, le dau release, pe bune, zic, chiar dacă mi-au din bani, dar n-are rost, vere. N-are rost. Bun, Academia Clinceni, ia să vedem cu ce echipă o să jucăm. Bun, jucăm cu echipa asta cu Târnovanu în poartă, Căpușă, Wall, Ghiță, Rosman, Dulca, Scriciu, Ciobanu, Ganea, Fofana și Pitu. Pitu a intrat în locul lui Bayram, Rosman în locul lui Boboc pentru că era și obosit și Wall în locul lui Eman. Și haideți că mai fac încă un lucru, vreau să-l bag și pe Lawrence ăsta în poartă, să mai joace și el. Pentru că na, trebuie să mai și rotim pe portare acum, avem 3 portari destul de buni, cam la același nivel. Academia Clinceni cu Rusescu acolo, Tănase, Popa pe Steaua Veche, dacă știi ce zic. Bun, începem partida din Cupa României. La sfertul parcă să zic că nu sunt 2 meciuri, dacă nu mă înșel. La semifinale parcă sunt 2 meciuri. Norgegas trebuie să câștigăm acest meci, un meci foarte important pentru noi, unul dintre importante meciuri din acest sezon, pentru că eu vreau să câștig cupa, este unul dintre obiectivele principale. Din Dulca pasă bună, Screciu, șut destul de slăbuț acolo, dar măcar începem bine cu un șut pe poartă. De aici Dobrescu, bă, dar e ciudat gazonul ăsta, deci că e de la sintetic. Pe bune zic, ia uite-l, bine Ghița acolo recuperează, Ganea pentru Ciobanu, Ciobanu către Fofana, are viteză, Fofana și ratează Dulca acum, Dulca șutează în blocaj, ah, nu mă așteptam acolo să ajungă mingea la Dulca, o să vin la acest atac aici, Ventura, Popa, mamă ce-au combinat-o. Ce bine am jucat-o pe asta, Toșev ăsta, bă, au făcut câteva transferuri. Chiar au făcut câteva transferuri. Dar, oricum, mă lua de ochi. Ce sunt cu pasele ăștia? Calmați-vă. Bine, bă, Rosman. Rosman care cred că este la debut, dacă nu mă înșel. L-am băgat și pe el, cine știe, poate știu să joc bine cu el. N-ai de unde să știi. Și poate mai crește și obține mai mulți bani pe el. Aaaa, am văzut, mi-am dat seama că ăsta e gol. Chiar dacă am închis acolo unghiul. Ce-ai, frate, deschide scorul Clinceniu. Gafă în apăiere acolo. Cine era, mă, la Rosman, cred că fă? 25, cred că e Rosman. Ia să ne uităm. Banu Ghiță e ăsta. Da, gol Rosman e 25. Stătea capul, să se uita. S-a gândit și pe asta, am înțeles. Un debut foarte bun pentru el. Bine, are 50 și ceva, ova, ia uite și tu cum ăștia crece aici. Ventura, ia e Rosman acolo și să se uite. Bă, să nu fii deja vu că mă sperii. A, mă, intră pe el. Ia uite și tu. Bine, bă, Ghiță. Ia uite, bă, ce om mâncă, vă, Ghiță. Tot la ei, mă, mingea. Bine că se bătu acolo, Ghiță, că n-ai cum, ești nebun la cap. Wall. Bună pasa, bine Ciobanu.
Ciobanu, mamă, nu era în offside ăla, credeam că e în offside, dar a rămas unul în spate acolo. Dan Ciobanu, bună pasa pentru Ganea. Ganea este în careu. Ganea, ureche, din nou Ganea. Ce ai, bă, băiatule, căpușă. Ciobanu, șut slab acolo, foarte slab șutul capitanului nostru. Bă, frate, ghinion până acum, ghinion mare. Nu reușim acolo să scriem Ciobanu. Cam singur, pasează pentru Dulca. Aproape să fie deposedat. Ce ai, vere, că n-am cu cine. Screciu, Fofana, Dulca. Uite, știu că ce bine se închide ăștia. Ciobanu, bun asta. Fofan. Am șutat prea repede cu el. Am șutat prea repede cu el acolo. Dai că tot la noi e mingea. Nu mai la noi, că Ganea al meu face o prare. Bine, bine Screciu. Ganea. Ganea, bună pasa pentru căpușă. Hai căpușă. Căpușă pentru Fofana acolo. Dar din nou ni se pierde acolo faza. Ciobanu, ureche sare acolo, bă. Nu reușim acolo la finalizare. Probleme la finalizare, ce să mai. Bă, dar mă enervează o chestie veră aici. Nu mă țin minte de unde scuteam chestia asta. Că gen să se vadă tăgeata aia pentru cine o să schimbi. Nu mai știu cum se scotea, că mă deranjează. Nu știu de ce s-a arestat chestia asta. Ce era, mă, mâncați? Nu era aici. Controle. A, aici era. Time finishing. A, am înțeles. Uite ăsta, mă, off. Ce naiba. Mă deranja. Hai să acum mai a doua. Și totuși facem niște schimbări. Pitu nu s-a văzut deloc. Îl băgăm pe Bayram. Rosman nu mi-a plăcut cum a jucat deloc și bag și pe Kirkin. Mi-e tare frică să mai joc cu el acolo. Foarte multe greșeli făcut până acum. Foarte, foarte multe. Chiar dacă are mai mult, mai puțin pe is Kirkin decât ăsta, decât Rosman. Mai bine e acolo cu el. Mi se pare că a zis că se numește Cirki, că îl cheamă Cirki, nu Kirkin. Dar oricum, eu zic Kirki, sună mai frumos Kirkin. Popa. Popa, calmează-te. Bine, Wall acolo, uite, Wall jucă bine, n-am ce să zic de el. Wall chiar jucă bine, dar el are și... pare să aibă și potențial mai calm mai decât Rosman. Mamă, Popa, fratele meu. Mi-a făcut Popa meciul ăsta să-mi bat piciorul ghiță. Manu Dulca recuperează acolo. Lorenz, Dulca, Kirkin, you know, Wall, Fofana aici are spațiu, dar totuși singur. De bună pasa pentru Ciobanu. Ciobanu bine către Ganea. Ganea în careu, șutează Ganea. 1-1, egalăm aici prin George Ganea. Bine, bă, tată, bine. Mă, bine că deodorăm gol repede în a doua repriză. Asta contează. Și acum e momentul să întoarcem scorul, ce să mai. Bine că Puș recuperează. Cam blocat acolo. Da, și nu reușește pasa acolo pentru Ciobanu. Opa. Toșev. Bine, Ghiță. Ghiță totuși jucă foarte bine meciul ăsta. Dulca se descurcă foarte bine. Dulca. Fofana pentru Dulca. Continuă Dulca. Extraordinar. Dulca în fața golului. Șutează Dulca. Ce gol superb al lui Dulca. Mamă, dacă joci așa și la Olimpiadă, ce ai, frate meu, îți fac ăștia statuie, ești nebun la cap. Bine, bă, a plecat de la... ce de la mijlocul terenului? Cred că dinainte de mijlocul terenului a plecat. Bine, bă, toată. 2-1, întoarcem scorul cu Academica Clinceni. Bine, Screciu acolo, Fofana. Și Fofana poate marca gol cu numărul 3. Fofana! 3-1 și...
Eu zic că e gata, e gata calificarea. Bine, acum dacă este o singură manșă este gata calificarea, că dacă nu este, am pus-o. Dar ce am pus-o, vere, că totuși suntem la ei acasă, avem trigul în deplasare, suntem în FIFA 21 și încă se pune acolo golul în deplasare. Pentru că dacă nu știți, ce de la FIFA au anulat chestia asta cu golul în deplasare și de la FIFA 22 o să fie, nu o să mai fie pur și simplu, adică dacă se face 2-1 și 1-0 o să fie penalti. O să fie penalti. Și ca să nu înțelegi că au amânat-o ăștia de la FIFA de la joc, gen, e chestia asta băgată în tot jocul, gen, realitate. Și că o să mai fie câteva schimbări majore, eu sper să nu fie adevărate, pentru că m-au zis că vor să facă repriza de 30 de minute. Și ar fi chiar super nașpa de 30 de minute și de fiecare dată când se oprește jocul, se oprească și timpul. Bă, frate meu, strică o dată frumusețea dacă o să facă chestia asta. Adică ce fotbal mai ăla, zici că e basket acum pe bune. Zici că e basket sau handball. Frate, n-ai cum. Hai, mai facem o schimbare, vreau să-l bag și pe Dumitr, locul lui Fofana. Să vedem cum se descurcă Dumitr, noul nostru transfer. Și el tot împrumutat, parcă să zic că l-am luat de la FCSB. Acum depinde dacă o să ne placă de el. Cum o să joace Ganea, superbă, trecerea acolo, Dumitr, pasa e bună către Dulca, Dulca poate da dubla, șutează Dulca, 4-1. Ăsta este meciul lui Dulca. Sigur, omul meciului. Ce să mai. Dublă pentru Marco Dulca și Dumitr deja se face cu un assist la prima atingere. Și mai este foarte puțin din meci, probabil o să fluiere în scurt timp. Da, câștigăm cu 4-1 în deplasare la Clinceni în Cupa României. Și nu mai merge mai departe dacă nu cumva este dublă manșă. Dulca, normal, nota 10, mi se pare corect. Tem ce frea bătu pe Dinamo cu 2-0 și voluntari pe UTA cu 2-0. Și da, este o singură manșă, cred. Acum nu știu, mi se pare că așa arată dacă e o singură manșă. Dar acum este din ce se mai dă la Astra, 3-1 cu Iași. Ho, ho, mai sunt echipe bune, Astra și Astra, CFR și voluntari. Bine, voluntariul nu e chiar așa, dar asta și cu CFR sunt bune. Lawrence, loan offer pentru Lawrence, ia uzi. Dar din nou cu... Dau direct reject, pentru că am văzut la chestii de genul, dacă îți dă cu buy din prima, nu o să accepte să dea doar loan. Da, cam nașpa chestia asta, chiar cam nașpa. Match cu Sepsi, Sepsi este pe locul 7... Este la 12 puncte de noi, dar totuși Sepsi are echipă relativ bună. Și noi dacă o să câștigăm, putem ajunge până pe locul 3. Jucăm această partidă cu Sepsi. Ocupăm aceasta, Târnovanu, Wall pe dreapta, intră în locul Luca Pușă pentru că era obosit. Ghiță, Eman, Boboc, Wills în locul lui Screciu. Casap în locul lui Ciobanu și Pitu în locul lui Dulca. Am schimbat tot mijlocul pentru că tot mijlocul era obosit, din păcate, asta e. Campeții sunt față în locul lui Fofana pentru că Fofana prea mi-a plăcut cum a jucat. Ganea pe dreapta și Bayram pe stânga. Asta este formația noastră și hai să dăm drumul la această partidă. Haideți că acum am văzut că se blocase web-ul, sincer nu știu de cât timp era blocat. Sper că nu de foarte mult timp. Oricum e bine că l-am refăcut. Hai să vedem meciul cu Sepsi. Și ăsta e un meci important. Dacă o să câștigăm, eu zic că suntem, cred că 100% în play-off. Cred că 100% suntem în play-off. Adică deja avem 12 puncte peste ei. Ei sunt pe locul 7. Am avea 15 puncte și sincer nu mai sunt, din câte știu, nu mai sunt foarte multe meciuri până la play-off. Chiar nu mai sunt multe meciuri. Merge Campeții, pasa e bună pentru Ganea. Bine, Ganea acolo, Casap. Campeții foarte bine, Pitu! Wow, cu a intrat asta. Ce fază superbă, 1-0. Împotriva lui Sepsi, Pitu marchează.
Un super gol aici. Bă, dar stare fața în joc, mă, Pitu. Băi, eu băgam fața în, în joc lui Pitu. Tu vezi serios? Deci chiar mi se pare că seamănă ca lumea cu el. După chiar zici că el ești nebun la cap. Pitu recuperează acolo. Pare într-o formă foarte bună. Pitu trece superb aici. Dăm Pitu în careu și obținem cornerul. Obținem cornerul. Ne-a ieșit acolo dribling-ul. De centrare aici. La cap. Campezis acolo. Nu reușește. De capul Casap. Pentru Bayaram, șut în blocaj, Ghiță și el șutează tot în blocaj. Și Vajvari pleacă pe contraatac. Poate să fie o fază foarte periculoasă, dar ne apărăm bine. Wall acolo este la post, Ghiță acum pentru Casap. Campezis, decarul nostru, care până acum a făcut juca foarte bine, dar na... Nu-i dă o pasă externului Casap, dar și Casap cam lent, cam lent acolo, n-am ce să zic, cam lent. Cam e grijă aici, Golovka, sare viteza, sare viteza. Pasa e bună pentru Gonzalez, Boboc, se apără bine. Da, obțin auto, obțin auto cei de la Sepsi. Oh, asta e sus acolo, e sus, da. Cine mai ajunge? Safranco. Atac, pumițător ajutora. Gonzalez, Eman se apără bine și pornim pe contraatac. Pitu, cam faul mi s-a părut ăsta. Mi s-a părut cam faul de la spate acolo. Uuu, și e gol aici. E gol, cum naiba? Ce s-a întâmplat aici? Cum a... Ia, e liber acolo, Wall. Greșeala lui Wall. Nu și-a ținut omul. Asta e, și eu n-am mai avut ce să mai fac, că am schimbat prea târziu jucătorul. Aba, nu cred că era Wall, cred că era Wills. Una din două, că seamănă între ei. În Boboc, greșește pasa, greșește pasa, regalează Sepsi și nu e bine. Nu e bine, se apără Boboc, hai că nu ieși. Ba ieși, ieși. Bine Boboc acolo, Bayaram din prima. Pentru Pitu. Contraatac bun aici, Pitu. Pasa e splendidă către Ganea. Fugi Ganea, ca viteză Ganea în fața golului, George Ganea. Ganea! Wow! Cum le dă nebunul ăsta, 2-1. 2-1 cu Sepsi, marchează Ganea încă o dată. Bine, încă o dată în episodul de astăzi, că așa e primul său gol din meci. Opa, aici, periculoși. Dar Ghiță, Ghiță se apără foarte bine. Casap acum joacă bine cu Ganea din prima către Wills, dar nu bagă acolo corpul, nu și-l folosește bine Vajvari. Acum e pericol, e pericol. Marcovici. Care e Marcovici, mă, stau fiera de acreva? Dar nu cred. Ghiță pentru Wall. Ganea, cine a fost unul de sărit așa cineva? Campezis, Campezis, l-am văzut acolo pe Bayaram. Se demarcă foarte bine aici Bayaram, poate înscrie. Amă, ce auzi și tu? Ia uite și tu că nu ieși, nu ieși acolo. Ia uite și tu, wow, Wills, ce faci Wills, tată, Wills. Ei, man, mă, ce aveți, mă, mâncăvăș? Ia să vedem, mai avem timp, da, mai avem timp. Campezis, nu, s-a mort tu că, oricum, cred că pierdea mingea, cred că pierdea mingea oricum. E mai aici Bayaram. Cam singur acolo, dar măcar rămâne la minge. Udo, foc ăștia presiunea, glumă, Boboc, greșește pasta, o dă în piciorul Golovka, ce să mai. Amă, Boboc, bine că recupera acum. Pitu. În Pitu. Fugi, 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 asta e, Bayaram. Avem spațiu aici, foarte bine Bayaram, bună pasa pentru Pitu. Data asta nu mai intră finesul acum, cum intră în prima repriză. Asta în prima repriză, în prima repriză intră, cum mă țin minte. Dar în prima repriză intră.
Avem impresia că de un episod, în meciul trecut golul și de aia eram așa. Bine, se apără aici Eman. Dempitu acum. Are spațiu acolo, e cam singur, dar pasează bine pentru Bayram. Bayram poate înscrie acolo. Bayram pe lângă poarta acolo și e vremea de schimbări. Băgăm pe Fofana în locul lui Bayram, jucăm cu Campezis pe stânga. Bă, mă, lămă, acolo îi scăde lămă, ești nebun la cap. Și îl vreau și pe Matiș pe dreapta. Două schimbări deocamdată. O să facem mai încolo ultima schimbare și nu știu, cred că o să bat pe banii sau vedem pe cine mai băgăm. Opa, așa, Franco are spațiu aici, pasa e bună, dar foarte bine este Tânăvanu acolo. Ola acum pentru Casap. Matiș, pasa e bună dacă ia acolo bine Campezis. Pitu acum pentru Campezis. Marchează primul său gol de când a venit la noi și pe la urmă pare un transfer bun. Joacă bine, chiar joacă bine și la pase și la tot. Chiar joacă bine. Ia uite, pac. I-a dat acolo pe la ureche. Ce să mai facă, bă, așa și vine și mai facem încă un transfer ca să fim acolo siguri. Îl mai băgăm și pe banii locului Pitu și jucăm cu Matiș aici. O lui scade lui Matiș. Foarte mult, nu dau seama de ce. Tot mai bine facem așa. Ba. Chiar nu știu cum să o fac pe asta. Mă, ce-i scăde așa? O lăsăm așa, asta avem 3-1, nu mai contează. Opa, fază periculoasă! Prinde Trnăvăunul aici. Ghiță pentru Casap. Casap îi pasează bine lui Bani, care are viteză bună. Dăm pe banii, se duce bine, șutează banii, superbă fază. Și nici șutul nu fură un sapăr acolo Nixuri. Dăm acest corner, centrăm aici pentru Ghiță cu capul și respinge Golovka din nou în corner. Ia să vedem, bătem scurt data asta cu banii, centrează banii, Ghiță, 4-1. Oh, cât de bine a intrat asta, fază foarte frumoasă. Și centrarea superbă a lui Bani, marchează și Ghiță aici. Și din nou, meci pe urmă ușor, vere, meci ușor, chiar dacă la început ai impresia că e mai greu așa, dar ne rezolvăm un meci, nu e prima doua, am văzut. Chiar ne rezolvăm, la fel a fost și cu Clinceniu. Au deschis scorul și după am egalat noi și după știți și voi ce a urmat. Și acum cu Sepsi ne-au egalat în prima repriză și acum 4-1, ce să mai. Dacă știți ce zic. Chiar ne scurgă bine în doua repriză. Opa, Gonzalez aici, șut bun! Marchează și Franco, dai minutul 90, nu mai are ce să se mai întâmple. Ce să mai fac ăștia, adică să-mi dă acum două autogoluri, deci nici timp nu aș avea să fac chestia asta. Uite, mai pierd eu minge, dar... Ae. Așa, Franco, hopa! Gol! Oh, 4-3! Vedeți că mai era timp dacă ne dea autogol. Oricum, nu mai contează. Am avut și noi aici un moment de relaxare, aia e. Important este că am câștigat această partidă. Au și vin... Vin două meciuri super, super grele. Fau două meciuri, trei meciuri super grele și importante. Și o să le lăsăm pentru episodul următor. O să fie un forță rău. O să jucăm cu CFR, FCSB și cu voluntari în cupă. Chiar e ca lumea rău. Bă, de cât timp n-am mai pierdut noi? De foarte multe etape văd că n-am mai pierdut. Chiar...
Ne descurcăm bine. Suntem pe locul 4 în campionat la doar 5 puncte de prima poziție. Ia să dăm un advance. Pentru că ăștia n-au jucat toate meciurile. A, la 6 puncte. Bă, dar și gazul cât de bine se menține. Nu pot să cred, chiar nu pot să cred. Bă, Pedrozo, calmează-te. Calmează-te. Bă, băieți, închidem aici acest video. Nu uitați de like dacă v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. V-am pupat, la revedere!